În seara asta s-a vrut, ca și pentru mâine seară, două întâlniri cu o tematică specială, să vorbim despre familia creștină. Dacă dumneavoastră așa ați hotărât, așa vom face, iar eu mi-am propus ca în seara asta să vorbesc de familia creștină și în mod special să vorbesc de rolul bărbatului în viața de familie. De aceea rog bărbatul să fie foarte atenți și eu mă tem că surorul să fie mai atent ca ei, ca să știu ce au de făcut bărbații, nu? Și dacă Domnul ne va ajuta, vom vorbi mâine de rolul femeii, a nevestei, în viața de familie. Am citit versetul 7, care e un verset ce se adresează cu precădere fraților din adunare și spune: bărbați, la rândul vostru purtați-vă cu înțelepciune cu nevestele voastre, dând cinste femeii ca unui vas mai slab, ca unele cu care veți moșteni împreună harul vieții. Există două instituții create de Dumnezeu, familia și biserica. Astea două sunt gândite, sunt concepute de Dumnezeu. Astea două au fost în mintea lui Dumnezeu. Și pentru că aceste două instituții sunt create de Dumnezeu, diavolul luptă foarte mult împotriva lor. Vor ca să distrugă familiile și vor ca să distrugă biserica. De fapt, biserica este o sumă de familii. Familia mea cu familia ta și cu familia dumnealui, când ne întâlnim, alcătuim biserica. De aceea, în societatea în care sunt familii sănătoase, familii puternice, familii creștine, va fi o biserică puternică. Unde sunt familii slabe, dezmembrate, va fi o biserică slabă. Mi-am propus deci în seara asta să vorbesc despre familie, și fiindcă e creată de Dumnezeu, aș da, face o comparație. Uitați-vă dumneavoastră la aparatele astea electrocasnice. Ele sunt gândite de un om, sunt fabricate de o firmă, da? De o uzină, dar au un manual de utilizare. În momentul când ai cumpărat un aparat, îți dă un termen de garanție. Dar spune dacă e utilizat după manual. Dacă acel aparat, acea mașină, o folosești cum vrei tu, nu-ți garantează nimeni pentru ea. Familia e făcută, e creată de Dumnezeu, dar are un manual de utilizare. Familia e garantată să rămână pentru totdeauna. Și la noi este clară concepția, odată căsătorit, pentru totdeauna căsătorit. Dar familia rezistă în termenul ei de garanție dacă e folosită după manual. Și manualul de exploatare este Sfânta Scriptură. Aș vrea seara asta să ne apropiem de Sfânta Scriptură, să vedem ce spune Biblia vis-a-vis de viața de familie. Frații mei, am ales câteva gânduri. Probabil voi avea o predică, o învățătură, după care vom cânta și vom continua cu partea a doua. Așa am convenit eu cu fratele Simi. Noi, societatea omenească, ne aflăm între două judecăți mari a lui Dumnezeu. Între două judecăți. O judecată care a trecut de mult, a fost și se numește potopul de ape. Și o judecată care va veni, îi foarte aproape și se numește potopul de foc. În Geneza, capitolul 6, versetul 12, spune că Domnul s-a uitat înspre pământ, s-a supărat pentru că pornirile oamenilor erau îndreptate numai înspre rău. Și atunci, pentru omenirea de atunci, a gândit acea pedeapsă, acel cataclism natural general, care a înnecat cu ape întregul pământ. Acum noi ne aflăm în apropierea altui potop, a unui potop de foc. Dar la potopul de ape,
O familie a reușit ca să scape. Deci din potopul de ape, un bărbat a scăpat. Și nu numai că a scăpat el, a reușit, a salvat și întreaga lui casă. Asta îmi spune mie că de la judecata viitoare, de la iad, termen popular, bărbatul poate să scape casa. Și acum deschidem Sfânta Scriptură, în Cartea Evrei, în capitolul 11, și citim ceea ce spuneam, versetul 7. Prin credință nouă, când a fost înștiințat de Dumnezeu despre lucruri care încă nu se vedeau și plin de o teamă sfântă, a făcut un chivot ca să scape casa, prin ea el a osândit lumea și a ajuns moștenitor al neprihănirii care se capătă prin credința. Deci de la potopul ăla de ape, noi o reușit să scape casa. De la potopul de foc care va veni, tu, care ești bărbat, cap de familie, tată și soț, va trebui să scapi și tu casa. Și nu numai să te scape tine, întreaga familie. Eu spun, Doamne, ajută-ne la asta. De altfel, între aceste două potopuri, spuneam eu dincolo la Freiburg, mai este un potop în care suntem noi. 1 Petru 4 cu 4, vorbind de oameni de afară, spunea, de aceea se miră ei că nu alergați împreună cu ei la același potop de sfârâu. Fraților, societatea noastră actuală este caracterizată ca un potop de desfrâu, în care este promovat păcatul, păcatul e tratat ca o virtute, se dau legi drăcești, legi împotriva lui Dumnezeu, în ce privește familia, în ce privește educarea copiilor și multe alte lucruri. Dumneavoastră știți toată vorba, în România s-au strâns milioane de semnături, s-au ieșit în stradă ca să se ceară acel articol de Constituție care era și care a fost înlocuit. Constituția în România să spună că familia e alcătuită dintr-un bărbat și o femeie. Pentru că la ora actuală căsătoria e din două persoane. Asta e împotriva voiei lui Dumnezeu. Împotriva voiei lui Dumnezeu. Și uitați-vă dumneavoastră că păcatul ăsta al homosexualității a cuprins întreaga Europa și America. Eu mă aflam în America când erau lupte de stradă prin Texas, pe unde erau, oamenii nu voiau să accepte. Și totuși legea asta ca un tăvălug, așa, cuprinde societatea și omenirea întreagă. Istoria arată când Hannibal a plecat din Cartagina și a ajuns la porțile Romei, și este o enigma istorie. Nimeni, nici un istoric nu-și poate explica gestul lui Hannibal. Când Hannibal a ajuns în fața porților Romei și când străjerul a strigat înspăimântat Hannibal la porta, Hannibal la poartă, în senatul Romei se discuta problema homosexualilor. Și atunci, ca treziți dintr-o beție, alergau senatorii și generale pe coridoare să înarmau că aveau un război iminent. Deci păcatul ăsta vine de demult. Când, spuneam eu, când familie Botnariu, lui Rut și lui Marus, li s-au luat cei 5 copii, eu m-am suit pe avion și am plecat în Norvegia. Și am stat de vorbă cu ei. Mă întreabă nevasta acasă, măi, ce fac oamenii ăștia? Le-am spus, greu îi faci să zâmbească. Aproape că n-am reușit să îi schițeze un zâmbet, dar ușor îi făceai să plânge. Toți copiii le-au fost luați. Acum le-au dat înapoi că Dumnezeu așa a îngăduit. Noi suntem într-un potop de desfrâu. Lumea aceasta trăiește într-un potop de desfrâu. Dar noi avem o corabie și tu te-ai suit în corabie cu familia ta și ai obligația să treci peste apele astea murdare ale lumii și să ajungi la Dumnezeu. Să ne ajute Domnul. Amin. Amin. Mă uitam în Evrei la omul acesta Noe și vorbeam de modul lui de relaționare. Pentru că în asta stă, dacă vreți, comportamentul nostru. În primul rând, mă uitam la relația lui cu Dumnezeu. Și Biblia vine și spune că Noe era un om neprihănit. Adică Noe era un om fără păcat. Bărbații din Germania. Tați și soți.
Voi trebuie să fiți fără păcat. Și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Știți, există ierarhia asta în Biblie. Dumnezeu, Hristos, bărbatul, nevasta și copiii. Bărbatul în casă îl reprezintă pe Hristos. Hristos a avut trei oficii. El a fost preot, proroc și împărat. Bărbatul în casa lui trebuie să fie preot, proroc și împărat. Ce face preotul? Preotul are menirea să ia poporul și să-l ducă înaintea lui Dumnezeu. Mijlocește în fiecare zi pentru popor. Asta e menirea preotului. El duce pe popor înaintea lui Dumnezeu. Ce face un tată în familie? Își ia nevasta, ia copiii și îi duce mereu înaintea lui Dumnezeu. Mijlocește în fiecare zi pentru casa lui. Ați făcut-o astăzi? Eu am făcut-o astăzi? Cât o facem? Ce face prorocul? Dacă preotul ducea poporul înaintea lui Dumnezeu, prorocul îl aduce pe Dumnezeu în mijlocul poporului. El face cunoscut, așa vorbește Domnul, ăsta e prorocul. Ce trebuie să facă tata în familie? Trebuie să-l ia pe Dumnezeu și să-l aducă în casa lui. Măi nevastă, măi copii, asta e voia lui Dumnezeu, asta vrea Dumnezeu de la noi. Și Dumnezeu să ne ajute să o facă. Ce face împăratul? Împăratul cârmuiește. El domnește, el stăpânește, el dă directivele. În Geneza 18 cu 19 spunea că eu știu, 18 cu 18, negreșit Avram ajunge un ea mare, dar în 18 cu 19 spune că el va porunci copiilor săi și casei sale să urmeze legile Domnului. Deci vine momentul în care tata are ultimul cuvânt de spus. Tata stabilește programul, tata stabilește relațiile de prietenie, cu cine să fie prieten, fata, tata stabilește multe lucruri în casă. Ce muzică se ascultă, ce muzică nu se ascultă, ăsta e rolul bărbatului. Și Dumnezeu să ne ajute să ne împlinim. Amin? Frații mei, vorbim de noi, în relația lui cu Dumnezeu, era un om neprihănit, plin de o teamă sfântă. O recomandare pe care o mai dau eu fraților, este să trăim cu acea teamă sfântă și să nu glumim pe seama lui Dumnezeu. Mie îmi pare rău că între pocăiți, dar și între ceilalți, multe bancuri, multe povești sunt cu Dumnezeu, cu Sfântul Petru, cu Raiul, cu Iadul și noi creștem copiii într-o lipsă de respect, lipsă de reverență față de Dumnezeu. Și lucrul ăsta nu-i bun. Trebuie să fim foarte atenți în discuțiile noastre și să avem întotdeauna o teamă sfântă față de Dumnezeu. Noe era un om credincios. Nu fusese până atunci ploaie, probabil. Nu credea nimeni că va veni un potop de ape. Dar Noe, când a fost conștiințat de Dumnezeu, s-a apucat să construiască corabia. Responsabil în casă, cu credința, în mod deosebit este tată. Responsabil pentru copii și pentru educație, dacă vreți, este tată. Noi cântăm o cântare, mame îndată și-au adus copilașul la Iisus. Nu arată Biblia că mamele și-au adus copilașul, dar arată de mai multe ori că tata s-au dus cu copiii la Domnul Iisus și cu fiul îndrăcit în alte cazuri. Eu aș dori ca Dumnezeu să ne dea înțelepciunea aceasta să trăim în familie așa cum trebuie. Noe era un om credincios, Noe era neprihănit și Noe umbla cu Dumnezeu. Ce ar însemna că acum noi umblăm cu Dumnezeu? Că noi trebuie să umblăm cu Dumnezeu. Dumnezeu e în cer. A umbla cu Dumnezeu înseamnă a umbla cu cuvântul lui Dumnezeu. Că cuvântul s-a întrupat, a venit în lumea noastră, noi trebuie să umblăm numai după Evanghelie. Și dacă umblăm cu Dumnezeu, sunt beneficii care le avem, fraților. Când vorbea Domnul Iisus de revenirea sa, spunea că ai doma ca în zilele lui Noe, când unii n-au știut nimic până când a venit potopul de ape, dar noi o știut.
Sunt lucrarea lui Dumnezeu, planul lui Dumnezeu, pe care unii nu le știu, dar oamenii care umblă cu Dumnezeu le știu. Aduceți-vă aminte de pedepsirea Sodomii și a Gomorei, când Avraam a fost înștiințat de Dumnezeu ca să meargă și că va fi nimicită Sodoma. Eu cred că un tată, un soț responsabil, care umblă cu Dumnezeu, îi înștiințat de Dumnezeu și despre lucrările care vor fi, și de planul vrăjmașului care se face asupra casei lui, Dumnezeu îl înștiințează prin cuvânt profetic, prin descoperiri dumnezeiești, dar noi trebuie să umblăm cu Dumnezeu și să ne ajute Dumnezeu. Amin? În relația lui cu familia, Noe a comunicat familiei planul lui Dumnezeu. De foarte multe ori, frații mei, se întâmplă că prinși cu lucru, nu ne facem timp să stăm de vorbă cu copiii noștri. Spuneam dincolo la Freiburg, că acolo am predicat de responsabilitățile noastre. Vine la Ahab, când mergea Ahab spre casă, după ce l-a biruit pe Ben-Hadad. Și în marginea drumului era un om lovit, bandajat, și-a spus, scapă-mă, împărate! Și-a spus, cu ce să scap, ce s-a întâmplat? În Împărați, capitolul 20, ci că eu eram în toiul luptei și a venit cineva la mine și mi-a adus un prizonier. Și a spus, viața ta răspunde pentru viața lui. Și pe când eu făceam câte ceva în coace și în golul, ăla a fugit. Și împăratul spune, tu singur ai rostit sentința. Și atunci omul ăsta și-a luat bandajul și Ahab a văzut că era unul din fiii prorocilor. Eu am reținut expresia, pe când robul tău făcea câte ceva în coace și în golul. Am întrebat, ce făcea omul ăsta? Și nu știi ce făcea. De foarte multe ori, diavolul ne distrage atenția. Noi avem ca și responsabilitate, bărbați, să ne educăm familia, să îi învățăm, să le spunem de Dumnezeu și nu o facem. Pe când noi facem câte ceva încoace și încolo, facem multe, dar nu facem ce trebuie. Spuneam eu că noi trebuie să venim la adunare, când vinerea trebuie să venim la adunare și nu venim la adunare. Și îl întrebă, dar ce ai făcut? Măi, trebuie să spuneți, nu știu am făcut. Câte ceva. Eu sunt de la țară și spuneam, mă duc până în grădină, vin din grădină, mă duc până la animale, vin, nici nu fac nimic. Timpul de adunare a trecut. Și mă întrebă, dar ce ai făcut? Câte ceva pe acasă. Noi de foarte multe ori facem câte ceva în coace și în coro, ne pierdem în amănunte nesemnificative, fără importanță și nu stăm de vorbă cu copiii. Nu ne educăm copiii, nu învățăm copiii. Am un prieten care e foarte solicitat, e prezbiter, e proroc, un om al lui Dumnezeu, care în fiecare seară aproape merge la rugăciune. Și la un moment dat o fată de-a lui a venit să stea de vorbă cu el. Și a spus, măi, tătipu, are musafir în seara asta, am frața rugăciune. A doua seară, tata, vreau să spun, tăticu se duce la un bolnav, la o ungere cu un dilem. A treia seară la fel. Și duminică primește un bilet pe anvon. Și spune, dacă nu ai timp ca tată să vorbești cu mine, te rog fă-ți timp ca păstor, ca să vorbești. Și o semna fata lui. Și eu îl cunosc bine pe omul ăsta, a luat biletul și spune, băi, atât am plâns, nu-mi fac 10 minute pentru copilul meu timp. Eu fac câte ceva în coace și încolo. Îți prins cu profesia, îți prins cu acte de caritate, îți prins cu multe, multe lucruri, dar nu facem ce trebuie. Noe a făcut cunoscut copiilor și familiei planul lui Dumnezeu. Frații mei, bărbați, tovarăși de slujbă, noi suntem responsabili înaintea lui Dumnezeu cu propovăduirea Evangheliei în casele noastre. Și dacă falimentăm în domeniul ăsta, niciun alt succes nu poate înlocui falimentul nostru. Știți, eu am copii răi, copii au divorțat, nu vin la adunare, dar eu predic grozav. Și degeaba predic eu bine dacă am falimentat aici. Eram odată într-un autocar în care un frate, un temător de Dumnezeu, un om, un bătrân, era acolo și cineva îi spune, fratele Nicolae, îi spune, frate, ia Biblia și dă un îndemn.
Omul a luat Biblia în mână, s-a dus la microfon, a început a plânge și a spus: copiii mi-au luat Biblia din mână. Avea un băiat lăsat de pocăință, fugit de acasă, a spus: copiii mei nu mă mai lasă să dau niciun îndemn. Dacă falimentăm cu copiii noștri, dacă nu facem de cunoscut casa noastră, nu ne facem timp câteva minute pe zi să adunăm familia, altarul, o cântare, o rugăciune, ce alt succes e mai important decât familia noastră? Eu își dorim privința asta să fim foarte atenți. În relația lui de familie, Noe a făcut de cunoscut planul lui Dumnezeu. În al doilea rând, Noe a fost un exemplu personal. Eu cred că în momentul în care Dumnezeu i-a vorbit, Noe o lua secunea și a plecat în pădure la tăia lemne. Câți ani au construit, oamenii cercetează, calculează, nu știm exact, dar Noe a fost un exemplu pentru familia lui. Degeaba predicăm noi, degeaba scoatem cureaua la copiii noștri, ei se vor uita la modelul nostru. Eu am exemple în Scriptură din care am predicat și îmi place să predic de bărbați care s-au dat un model demn de urmat. Citim acolo în Geneza 48, binecuvântarea fiilor lui Iosif. Și acolo spune Biblia că pe când Iacov era ca să-și pui mâinile peste Manasă și Efraim, Iosif a făcut un gest. O îndepărtat de genunchii tatălui său pe copii și s-a aruncat cu fața la pământ înaintea tatălui său. Eu am spus că Manasă și Efraim l-au perceput pe Iosif ca cel mai înalt dregător. Numai faraonul era mai mare. Când ieșea Iosif din palatul imperial, toată lumea s-a aruncat cu fața la pământ. Tatăl îi măsura grâul, îi trecea în caiet pe toți. Tatăl era cel mai mare. Toți s-aruncau cu fața la pământ înaintea lui tatăl. Dar Manasă și Efraim văd o scenă care îi miră. Dintr-o dată tatăl lor la grozav se aruncă cu fața la pământ înaintea unui bătrân, cu căciună și cu miros de oaie. Și normal că s-au întrebat, cine-i bătrânul ăsta de tatăl respectă? Și Iosif îi spune: tatăl meu. Eu am făcut afirmații la noi în adunare când tatăl meu, 83 de ani, încă era pe ultima bancă și a spus așa în adunare: să dea Dumnezeu copiii mei să mă asculte pe mine cum am ascultat eu de tata și de mama. Și acum vă spun același lucru, măcar că părinții au plecat la Domnul de mai multă vreme. Nu-mi doresc decât copiii mei să asculte de mine așa cum am ascultat eu de tata și de mama. Puteți spune asta și dumneavoastră? Știți ce contează exemplul personal? Copiii se uită la noi. Vine odată o mamă la mine, dar nu a venit la mine, era o discuție între noi. Și a spus: măi, eu de omul ăsta divorțez. Dar de ce, măi, sonă? Dom'le, e un om fără inimă. Dar de ce, măi, fată? Păi uite, am băiatul ăsta de 19 ani, eu hotărât, la ora 9 seara mergi în casă. Și o întârzia băiatul o jumătate de oră, măi frate, așa l-au bătut, am crezut că l-omoră. De ce ai întârziat jumătate de oră, duminică seara? Eu am ținut cu el și i-a spus: măi, lasă că bine să fii mai sever, să le pui un program, copiii să se teamă, să vină. Da, frate dragul, și bine. Dar el la băiatul meu îi cere la ora 9 seara să vină la adunare și el merge cu pocăiții noștri și joacă rebi până la 3 dimineața. E normal ca el, om însurat, bătrân cu copii, să stea să joace remi până la 3 și băiatul de 19 ani să vie seara acasă? Voi ce spuneți, e normal? Cum să aduci băiatul la ora 9 seara când tatăl joacă remi tot noaptea? Ce învățătură e asta? Vine un frate la mine și îmi spune: frate dragos, iei băiețelul ăsta al meu și îl pui să spui o poezie. Dar eu îi spun: mă, dar știi, poezia o învățat-o? Și că o învățat-o, că dacă nu i-am spus, dacă nu spui poezia, uite cureaua, taticul îți dă cu cureaua. Și eu spus: mă, și mai ai cureaua, ce e? Da, dă un pic la mine. Dar de ce? Să-ți dau ții în 10 curând. Pentru că tu ai 42 de ani și încă n-ai făcut nimic în adunare, n-ai dat un îndemn, n-ai cântat o cântare, n-ai spus un psalm. Tu nu faci nimic în adunare, stai numai în balcon și mi-aduci băietul și dai cu cureaua dacă nu-i pocăit. N-ar trebui să iei tu întâi cu cureaua? Fraților, Noe a fost un exemplu pentru copiii săi. Vă dați seama la ce
ispitul a fost supus Ionadab, fiul lui Recab, se întâlnește în Ierusalim cu marele proroc Ieremia. Și Ieremia îl cheamă, vine în place vreodată, îi ia pe fiul lui Recab și nu îi duce la crâjmă. Îi duce în templu, îi pune într-o chilie, le toarnă vin și spune, beți vin. Vă dați seama, ei puteau să spui, bă, dar prorocul ne-a spus. Doar la templu ne-a dus ca să bem. Ionadab se ridică, spune, noi nu bem vin. De ce nu bem vin? Tatăl nostru ne-a spus să nu bem vin. Și o striga Dumnezeu, așa vorbește Domnul. Vedeți, copiii lui Recab ascultă ce spune tatăl lor, dar poporul meu n-ascultă din mine. De aceea Ionadab, fiul lui Recab, nu va fi lipsit niciodată de un urmaș înaintea mea. Oamenii ăștia au ascultat de tatăl lor, au fost model. Dar avem exemple rele. Odată predica un frate la noi și vorbea de Zedechia. Scrie în Ezechiel 17. O călcat legământul lui Dumnezeu. Și a venit împăratul Babilonului, l-a prins, l-a dus la Ribla și a rostit o sentință împotriva lui. La băiețe lui i-a înjunghiat în fața lui. Eu am și eu copii, 13 ani am avut după căsătorie, Domnul mi-a dat 3 băieți și 2 fete. Păi dacă unul i-a ieșit dințe și nu a putut dormi noaptea, n-am dormit și eu, păi ce are? Dacă unul a avut febră, dacă unul a avut ceva, l-am luat în brațe, băiatul meu. Eu m-am gândit la Zedechia, când venea ăia ucigașa aia și omorea copiii în fața lor. Și el e legat cu lanțul, oare nu se zbătea, oare nașul nu se scape, că era tata. Dar predicatorul ăsta spunea, dar să vedeți când se uita copiii la tasă și îi spunea, tata, de ce trebuie să murim noi? De ce ai călcat juruința care ai făcut-o? De ce ai călcat legământul care l-ai făcut? În numele Domnului spune Ezechiel acolo. Și predica fratele ăsta, spunea, fraților, când o ajunge în iad noi cu copiii noștri și o să uite copiii noștri la noi și o spune, tata, de ce ne-am uitat amândoi la film? De ce am băut amândoi o bere? De ce am discutat noi amândoi astea? De ce din cauza ta trebuie să ajung eu în iad? V-a spus odată bărbați din adunare problema așa? Că voi sunteți exemplu pentru copiii voștri. Și predica un frate la noi că într-o casă făceau băieți baie. Și eu spăla mamă să apiteți și se uite la unul care are niște pete albe pe dânsul și se uite mamă să se spune, măi, asta e lepră, măi. Și băiatul a întrebat, tata, dar de ce am eu lepră la anii ăștia? Care-i vina mea? Și măsa spune, du-te și întreabă-l pe taică, tu că el știe. Și s-a dus băiețelul Chehază, că tasul era marginea al satului. Și a spus, tata, dar eu de ce trebuie să am lepră? Și a venit al doilea băiet, dar eu de ce trebuie să am lepră? Și tasul îi spune, măi, voi aveți lepră, că eu am avut nevoie de 2 saci de haine. Când au venit Naaman sirian, au fugit după dânsul și a spus că au venit 2 fii a prorocelor, dăm niște haine, dăm 2 talanți și i-am ascuns. Și Elisei i-a spus, lepra lui Naaman pe tine și casa ta, de acum puteți urmașii tăi. De ce voi aveți lepră? De ce voi trebuie să fiți scoși din casă? De ce voi trebuie să trăiți în marginea societății? Că eu am vrut mai mult decât am avut. Și spunea fratele ăsta, frați din adunare, băgați de seamă, odată cu talanții voștri de argint, cu hainele de schimb, să nu vă duceți și lepra în casă. Că dacă nu suntem pocăiți, câștigul ăsta al nostru, cu minciuni, cum vorbim aseară, atrage și blestemul lui Dumnezeu și ne pedepsește Dumnezeu copiii din pricina noastră. Eu aș dori ca bărbați de aici și tață de aici să fie un model, amin? Să fim exemplu pentru copiii noștri. Și apoi, noi acesta a comunicat planul lui Dumnezeu, a fost un exemplu și eu cred că noi a așezat corect prioritățile în viață. Eu nu cred că noi știa că vine un potop de ape și și-o mai făcut încă o vilă. O spun, mai fac încă o casă, când vine apa, să-mi o iei și viață. Eu cred că noi s-au concentrat pe corabii toată viața lui. Noi trebuie să așezăm corect prioritățile. Îngrijim de casă, îngrijim de familie, cine nu îngrijește de-a lui, îi mai rău ca un necredincios, dar în familiile noastre prioritar este trăirea cu Dumnezeu. Viața spirituală. Eu încă mai cred ce spune Petru în 2, capitolul 3,
când spune acolo că cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Mai crede careva asta? Vine potopul de foc, fraților, și e aproape potopul de foc care să vină, încât tot ce am agonisit noi, tot ce am strâns noi pe pământul ăsta va arde. Pământul cu tot ce este pe el va arde. Dar eu îmi voi lua casa, îmi voi lua soția, îmi voi lua familia și când pământul va arde, eu voi fi la Domnul cu familia mea. Voi spune ca prorocul, Doamne, eu și copiii care mi-ai dat Tu, suntem înaintea Ta. Putem face asta? Da. Trăiți în Germania, îngrijiți de copii. Trăiți în Germania, dați-i la școală. Eu sunt un om care încurajez studiu, cercetare. La noi, în adunare, o adunare de la țară, avem zeci de studenți. De la medicină până la drept și până tot felul de facultăți. Dar astea, aici, pentru vremea cât trăim pe pământ, marea prioritate a vieții noastre e trăirea cu Dumnezeu și ne pregătim de plecare la Dumnezeu. Să ne ajute Domnul, amin? Apoi noi, în relația sa cu oamenii, era un om fără pată. Suntem noi fără pată în societate? Era un om fără pată între cei din vremea lui. Am fost la o adunare. Și frate, după 21 de zile de post necurmat, ne-o chema să facem o rugăciune. Și printr-un frate proroc, care era acolo, spune, fraților, am văzut în mijlocul adunării voastre o pată mare, care s-a întins, și voi din adunare voieți să o astupați. Am văzut prezbiteri, comitet, frați din adunare, tot voieți să astupați pata asta, ați astupat ceva din ea, dar tot pata a rămas. Și frații îmi spune, măi, avem două familii, una cu 4 copii și una cu 5 copii. Tata la ăia 4 copii, o fugi cu mama la aceia 5 copii. Și-o de la noi, din adunare. Și-am spus, măi, o pată pentru adunare. Nu după multă vreme, mama aceea cu 5 copii, care o fost lăsată de bărbat, a venit în țară, din zona... Și-o venit la mine acasă. Frate, vreau să stau de vorbă cu dumneavoastră. O venit cu tasă, am vorbit mult cu ea. Ce să-i spun? Bărbatul nu s-a mai întors înapoi. O fugit cu sora din adunare, cu care erau prieteni de familie foarte buni. Bine, eu am stat de vorbă cu ea. Una din întrebările care le-am pus, am spus, măi, fată, dacă ai fi tot cu bărbatul tău acum, ai schimba ceva în comportamentul tău? Și i-au spus, a schimbat multe, frate Dragoș, că și eu am partea mea de vină. Dar pata e pată. Pata a rămas pată. Noe, între cei din vremea lui, era un om fără pată. Să ne ajute Domnul așa să fim și noi. Noe era un propovăduitor al neprihănirii. Și asta trebuie să facem noi în fiecare zi. Să propovăduim cuvântul lui Dumnezeu cu gura noastră, cu viața noastră și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Și apoi noi au osândit lumea de atunci. Spune că a făcut un chivot prin care au osândit lumea. Știți că viața noastră curată, trăită, viața noastră frumoasă, osândește lumea? Odată mergeam prin sat și m-am întâlnit cu un om. Eu mergeam la deal, el venea la vale, un om în vârstă, cu țigara în gură. O lua țigara și când s-a întâlnit cu mine, îmi da bună ziua, bună ziua, el o dea țigara la spate și o ținea așa în palmă. Dar eu mi-am făcut din lucru și am stat mult de vorbă cu el. Și până la urmă el o scot țigara, nu am mai prins, băi băiete. Și că mă, eu fumez. Dar când te-am văzut pe tine, mi-a fost rușine de tine, că te-am auzit de multe ori predicând pe la mormântări. Și atunci că tu ești băiat tânăr și mie mi-e rușine de țigara asta. Într-un fel am vorbit cu el. Într-un fel m-am bucurat că, uite, slujirea mea, predica mea, atinge cumva inima oamenilor. Voi să nu credeți că viața voastră curată nu-i osândește pe oameni. Că oamenii văd, la mine, eu aveam un prieten și l-am, are vreo 17 copii acum. Și directorul are 2 copii. Și venea la el și spune, măi Ambrozie, măi, cum te descurci cu banii, măi?
Măi, eu am doi copii și nu mi-ajung bani, eu sunt director. La care am vrut, domn director, vă împrumut eu dacă vreți. Hai mă că n-am venit să cer bani de la tine. Băi, la tine se întâmplă ceva, băi, o minune. Cum te descurci cu banii? Și îl spune Dumnezeu unde că te întrebe. Eu vă spun acum lucruri care le știu, că ani de zile am lucrat cu băiatul ăsta. Ei, la ei în sat, în satul Prelipca, din orașul Salcea, comun, dar ai făcut oraș acum, ei cultivă foarte mult zarzavatul. Într-o vară a venit o ploaie cu gheață și o bătut, o stricat tot unul cu pământul. Numai la prietenul meu nu era nicio frunză căzută. Dumnezeu a ocrotit, o ieșit oamenii din Prelipca, a spus, uite la Ambroz. Uite la Ambroz cum Dumnezeu l-a ajutat. Nici o pagubă. Noi eram odată într-o zi de post la adunare și așa a venit o furtună și s-au întunecat și niște fulgeri și așa o furtună cu rar am întâlnit. Cum eram în adunare, am spus, hai să ne rugăm Domnului. Și când ne-a ridicat fratele Ieremia, prezbitul, a spus, fraților, stați liniștit. Am văzut nori cum mergeau și am văzut Îngerul Domnului mergea înaintea norilor. Și a pus palma și a spus, aici nu. Ținutul nostru a fost ocrotit și din comuna vecină, numai un pârâu ne despărțea, tot a stricat gheața, tot, nu a fost nimic. Și la noi nu a fost nimic. Că un Înger al Domnului a pus mână. Știm că Dumnezeu nu poate ajuta. Dar noi trebuie să fim pocăiți, fraților. Trebuie să fim corecți cu Dumnezeu și în familiile noastre. Și oamenii, ei se simt acuzați. Noi au osândit lumea de atunci prin neprihănirea Lui, prin trăirea Lui. Și Dumnezeu să ne dea și nouă pocăința asta. Suntem aici bărbați. Dumnezeu ne-a chemat să fim cap în familie. Dumnezeu ne-a pus preoți în familia noastră. Dumnezeu mi-a spus mie că eu trebuie să-mi salvez casa și familia de la potopul de foc care va veni. Eu aș dori ca pe toți de aici Dumnezeu să vă ajute să facă. Că nu știu cât mai stați în Germania. Eu așa v-aș chema cu drag acasă, v-aș plăti eu biletele, numai să veniți în țară. Pentru că eu le reproșam la frați din diaspora, măi, ați confiscat binecuvântările de copii voi și ceva căsătorii. Și nouă unități mormântări și sfert de priveghere. În fiecare seară când suntem, și acum m-a sunat azi cineva să merg la o mormântare. Băi, nu pot că sunt în Germania. Eu aș vrea să veniți acasă, dar nu știu dacă veniți. S-ar putea ca unii să vă întoarceți, s-ar putea ca unii să rămâneți aici. Dar aici unde v-a așezat Dumnezeu, Dumnezeu v-a făcut preoți în casă, v-a făcut stăpâni în casă, v-a făcut proroci în casă. Dumnezeu v-a spus vouă, frații mei din adunare, să vă salvați casa, construiți acel chivo sfânt și scăpați-vă casa de la nenorocire, de la judecata viitoare. Și Dumnezeu să vă ajute pe voi și pe noi. Amin.